memoriam actrița Stella Popescu de la Institutul Cultural Român de la Tel Aviv, în direct în cadrul emisiunii Românii în lume. Doamna Andreea Soare, mulțumiri pentru că ați acceptat din nou invitația noastră. Actrița Stella Popescu a fost de nenumărate ori prezentă și alături de publicul român din Israel și alături de publicul israelian. Așa este, bună seara și vă mulțumesc pentru invitație. Într-adevăr, Stella Popescu ocupă un loc special nu numai în sufletele și în viața culturală din România, ci și în sufletele și în amintirile celor de aici din Israel, în special cei din comunitatea origine română, care sunt foarte, în primul rând sunt foarte afectați de pierderea neașteptată a acestei mari actrițe și sunt în același timp fost foarte atașați, legați da, sunt foarte legați sufletește și îi poartă, unii au chiar foarte multe amintiri personale și prieteni au cunoscut-o, da, într-adevăr, deci este foarte dificil pentru ei. Și atunci ne-am gândit să organizăm acest eveniment, care, după cum ați menționat, va avea loc pe 26 februarie la sediul organizației evreilor originari din România, una dintre organizațiile comunității de aici, în Petah Tikva. Evenimentul este organizat în colaborare cu televiziunea română, cu al cărui sprijin vom reuși să proiectăm unele fragmente din programele umoristice aflate în arhiva multimedia a televiziunii române și care includ momente umoristice interpretate de Stella Popescu alături de alți mari actori ai scenei românești, unii dintre ei încă în viață, alții plecați, din păcate, prea devreme dintre noi, cum printre aceștia se află Dem Rădulescu, Ștefan Bănică, Sanda Toma, Vasilica Tastaman, Nicu Constantin și, bineînțeles, partenerul de scenă al doamnei Stella Popescu, domnul Alexandru Așinel. Partenerii de scenă, partenerii de film, alături de actrița Stella Popescu de-a lungul întregii sale cariere, o viață dedicată teatrului și filmului, o viață închinată publicului. Alături de acest eveniment în memoriam actrița Stella Popescu, ce figurează în agenda Institutului Cultural Român de la Tel Aviv pentru perioada imediat următoare? În perioada imediat următoare urmează să deschidem o nouă expoziție la sediu, mai exact în data de 5 martie, expoziție de colaje intitulată Jocul de Apocalipsa și semnată de artista israeliană de origine română Beatrice Bernat. În aceeași notă avem în data de 8 martie, chiar de ziua Internațională a Femeii. Da, avem o seară literară care e intitulată Cu umorul nu-i de glumă, o seară organizată cu Asociația Scriitorilor Israelieni de Limbă Română și dedicată scriitorului israelian umorist, de altfel Alexandru Andi, bine cunoscut pentru numeroasele schițe pe care le-a scris împreună cu Mircea Crișan în perioada când se afla în România pentru televiziunea română. Și culminăm cu unul dintre cele mai importante evenimente ale lunii martie pentru noi, ceea ce este sărbătoarea francofoniei. În acest an se desfășoară și sub egida Centenarului Marii Uniri, în perioada 2-15 martie, la cinematecile din Holon și Ierusalim și la Teatrul Evreu Arab din Iafo. Să zicem așa, punctul de atracție principal din punct de vedere al participării României este reprezentat de proiecția filmului Ecaterina Teodoroiu, în regia lui Ion Niculescu Brună, din anul 1931. Elementul inedit al acestei proiecții este reprezentat de faptul că va avea loc cu muzică live, coloana sonoră fiind compusă special pentru acest eveniment de prestigiosul compozitor român Dan de Diu și interpretată la pian de profesor Adriana Maier și la vioară de profesor universitar Diana Moș. Mulțumiri doamnei Andreea Soare de la Institutul Cultural Român de la Tel Aviv. Vă dorim o seară plăcută în continuare. La revedere! Mulțumesc și eu. La revedere! Vă salut, prieteni, sunt Marius Basu de la grupul Poesis. Ascultați Radio România Cultural.
Bă, du-te, mă, du-te, că nu te cred. Ce zboară printre aștri, mâinile de obicei, îmi plutesc ușor pe umple, dintr-o pădure cu faci lungi și subțiri. Azi noapte am visat că roșii mâinile erau și cântau pe un pian de trandafir, pe mine năuc, pe tine năucă. Timpul ne duce ca o rălucă, timpul ne duce zbor spre soare, pe mine năuc, pe tine năucă. Timpul ne duce ca o rălucă, timpul ne duce în soare. Și zăpada cea albă vine odată pe an, totodată pe an. Zăpada se topește și când cețurile s-au risipit, iubirea mea nu s-a învechit și nu se învechește. Pe mine năuc, pe tine năucă. Timpul ne duce ca o rălucă, timpul ne duce zbor spre soare, pe mine năuc, pe tine năucă. Timpul ne duce ca o rălucă, timpul ne duce în soare, soare, soare. Pe mine năuc, pe tine năucă. Timpul ne duce ca o rălucă, timpul ne duce zbor spre soare, pe mine năuc, pe tine năucă. Timpul ne duce ca o rălucă, timpul ne duce în soare, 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 Participare românească la cea de-a noua ediție a Festivalului Internațional de Cinema Itinerant de limbă portugheză, FESTIN. Alături de noi, în cadrul emisiunii România în lume, în această seară și domnul Gelu Savona, director adjunct al Institutului Cultural Român de la Lisabona. Bună seara, vă mulțumim pentru că sunteți din nou alături de noi. Bună seara noastră și ascultătorii noastre. Iată prezențe românești la acest festival și Institutul Cultural Român de la Lisabona susține participarea regizorului Cătălin Saizescu și a producătoarei Carmen Tribăduș la această noua ediție a Festivalului Internațional de Cinema Itinerant de limbă portugheză FESTIN, prin promovarea filmului Scurt Circuit, o producție a anului 2017. Da, de fapt, noi vom avea la Lisabona săptămâna asta care începe mâine, nu numai pe ei, vom avea și autorul muzicii, pe Carmen Tribăduș și actori din echipă. Avem o prezență destul de masivă pentru promovarea filmului Scurt Circuit. Interesant că festivalul inaugurează în acest an o secțiune care se cheamă Mostra Latina, adică secțiunea de film latin, în care prezintă filme din 5 țări de limbă latină, neolatină, și filmul românesc a fost prezentat, este principala prezență din această mostră. Cele 5 țări fiind alături de România, desigur, Cuba, Franța, Italia și Spania. Și Vaticanul. Este chiar o premieră, din această vedere.
Acest film, cum spuneam, a fost realizat cu sprijinul Centrului Național al Cinematografiei și are deja în palmares câteva premii, printre care premiul pentru performanță artistică de excepție, Outstanding Artistic Achievement Award, la cea de-a 20-a ediție a Festivalului Internațional de Film de la Shanghai. Dar la Lisabona, nefiind, Vă rog. La Lisabona,